Atunci când trec prin apă, apa aia va fi aruncată și poate să-mi ajungă la senzori și cu cât am o mașină mai modernă, cu atât pericolul apei este mai mare. Ce înseamnă asta? Înseamnă că dacă am o mașină veche, de aia, din anii 80-90, pot să trec prin apă până când aspiră motorul. În rest, mașina nu are nimic. Nu, îi place sau nu-i place, dar nu pățește nimic. Când vorbim de mașină modernă, înseamnă foarte multă electronică, foarte multe cabluri, foarte mulți senzori, de la roți, din bară, de la motor, de la cutie, de la diferențiale, de la suspensie. Și fiecare senzor de ăla, teoretic, este bine protejat, practic, nu prea le place la acei senzori și la acele cablaje când sunt băgate prin apă-apă. Și atunci evit să merg tare prin apă și, în orice caz, cu o mașină modernă, evit să trec prin apă mare. Tentația e când am mașină oarecum de teren, dar care trebuie să înțelegem că toate mașinile de teren din ziua de astăzi, de pe stradă, nu mai sunt mașinile de teren, de teren, să pot să trec cu ele prin vaduri de apă. Sunt așa, aparent de teren, dar sunt mașini de stradă. Și atunci tentația e că, având o astfel de mașină, să trec mai ales prin pasaje sau când se adună apă, las că trec eu cu mașina. Și de asta vedem și la știri mașini care sunt blocate, pentru că intrând apă la partea electrică, nu neapărat gripându-se motorul, pur și simplu se oprește. Nu mai vorbim când vorbim de mașina electrică. Mașina electrică este cea mai sensibilă. Da, nu pot permite să intru cu mașina electrică prin baltă. Nu pe ploaie, pe ploaie merg cu mașina electrică, dar nu intru prin baltă, pentru că nu știu pe unde intră apa. Teoretic n-ar trebui să ajungă nici la baterie, nici la partea electrică, teoretic. Dar practic mașina electrică are cablaje de putere până la motor, că motoarele sunt electrice, până la baterie care e în partea de jos, că bateria nu o pui sus din motive de inerție și de... Da? Și atunci trebuie să știu ce mașină conduc și să-mi adaptez felul de a conduce în funcție de câtă apă, ce anvelope, ce mașină conduc și ca să pot să ajung în siguranță.